Salutare dragilor, salutare din Moldova. Acest episod va fi unul tehnic legat de sistem fotovoltaic, de încărcarea mașinilor electrice. Cei care nu sunt interesați, puteți să treceți la următorul episod, dar vă promit că pentru cei interesați va fi ceva foarte interesant și mai ales foarte informativ, deoarece ce vreau eu să fac acum nu a făcut nimeni, din câte știu, de câte am găsit eu pe internet, de câte am căutat eu pe internet, nu am găsit astfel de informații și nu există astfel de sisteme. Și anume, sistema ca eu, în mod automat, să folosesc bateria mașinii electrice ca consumator sau ca sursă de curent pentru casă. În mod automat, adică eu acum am un sistem fotovoltaic instalat pe casă și cu ajutorul acestui sistem fotovoltaic, în timpul zilei eu încarc mașina electrică, iar noaptea vreau să iau curent din mașina electrică, să folosesc pentru casă, deoarece noaptea nu-i soare și nu pot să generez. Vreau să fac asta în mod automat, adică nu vreau să schimb cablurile, deoarece asta ar fi o soluție. Schimb cablul de încărcare, ziua, dimineața, adică încarc mașina, iar seara schimb cablul de descărcare, mă duc și deconectez sursa furnizorului, conectez sursa mașinii acolo la panoul de control a sistemului electric al casei, a sistemului fotovoltaic. Dar eu vreau să fac asta totul absolut automat, singur să se conecteze, când este soare se încarcă, când este noapte consumă. Nu știu dacă o să-mi reușească, probabil dacă vedeți acest vlog ne-a reușit, dar eu încă nu știu dacă o să reușească sau nu. Iată aici am un încărcător de la Victron și el încarcă atunci când este soare. Iată, vedeți, acum e foarte puțin soare, e nourat și oricum el încarcă un pic, încarcă cu 6 amperi, curentul minim și mai ieși din bateria sistemului fotovoltaic, deoarece nu ajunge solar. Iată, asta e consumul total și nu generează suficient de la soare. Deci, eu acum automatizarea că cablul ăsta poate fi conectat la mașină 24 din 24, dar el încarcă doar ziua atunci când este soare, da? Dar eu, prin același cablu, prin aceeași conexiune, vreau să descarc bateria mașinii și să transfer curent de aici spre casă. Echipamentul ăsta nu permite așa ceva, dar eu cu ceva chestii, ceva șiretlicuri, o să încerc să fac asta. Iată, aici am echipamentele care... Deci, ca să vă fie clar, eu nu am găsit nicăieri documentare. Adică am găsit ceva informații, dar nu am găsit informare despre cum să fac asta și eu am făcut singur. Am așa un încărcător care ne-a venit cu mașina. Iată. Asta vedeți că e desfăcut, deoarece am încercat să înțeleg cum funcționează. Deoarece eu când conectez încărcătorul ăsta, acolo la mașină ne arată discharging, adică descărcare din mașină. Și am încercat să înțeleg cum îi dă comanda acest încărcător. Vedeți, are aici un pin prin care îi dă comanda de discharging. Și pinul CC, dar pinul CP nu este, în genere, lipsește. Și am căutat un pic pe internet și am văzut că mașina verifică, adică eu încă n-am testat, dar teoretic așa e, mașina deci practic încărcătorul ăsta comunică cu mașina prin rezistența firului CC, rezistența între firul CC și împământare. Și respectiv eu am măsurat la mașina mea, este 1 kΩ. Deci aici am un contactor. Două contacte sunt normal deschise, două normal închise și eu voi folosi doar contactele normal închise, deoarece nu am găsit contactor care să aibă doar două contacte normal închise. Asta o să fie în interior aici, o să-l bag deoarece este suficient loc. Apoi mai am un releu intermediar care are și normal închis și normal deschis. Asta e unul simplu care îmi va comuta pinii CC, deoarece cablul GBT are doi pini de comunicare care se numesc CC și CP, iar cablul Type 2 are aceiași pini, numai că se numesc un pic diferit, se numește CP și PP. E practic același, adică PP corespunde la
CC, iar CP e CP și la Type 2 la fel. Asta este un cablu GBT care se conectează la mașină, iar asta este un cablu Type 2 și stația la fel este Type 2. Iar încă un moment interesant, că ei sunt inversați. CC-ul și CP-ul sunt inversați cu locul și linia și nulul la fel sunt inversați cu locul. E important de ținut cont de această chestie, iar pentru asta eu folosesc un adaptor aici la mașină și eu adaptorul ăsta, vedeți, el practic inversează CC cu CP și respectiv L1 cu nulul. Deci, care este principiul de comunicare a stației de încărcare cu mașina electrică? Iată, avem pinul CP și pinul CC. Deci, pinul CC comunică cu stația și, practic, stația îi spune mașinii cu cât îl încarcă, cu câți amperi, da? Iar CC îi comunică mașinii dacă este gata de încărcare sau dacă este gata de descărcare. Mașina măsoară rezistența între pinul CC și împământare și pinul PE și dacă este o rezistență de 200 de ohmi, atunci el știe că este conectat încărcătorul și este gata de încărcare. Iar ceea ce ține de descărcare, fiecare mașină este specifică. Eu la mine verificat adapterul pentru descărcarea mașinii și am controlat rezistența între pinul CC și PE și am văzut că este o rezistență de 1 kΩ. Și respectiv, dacă conectez o rezistență de 1 kΩ între CC și PE, atunci eu i-aș spune mașinii să se descarce, nu să se încarce. Ghiciți unde am găsit eu o rezistență de 1 kΩ. Iată, aici, în playerul ăsta, un DVD și cu casetă, vedeți, VHS, aici am găsit o plată, am măsurat cu multimetru rezistențele și am găsit-o, uite aici, rezistența asta, nu știu dacă se vede, este de 1 kΩ și o să o scot de aici cu ajutorul ciocanului de lipit și o să fac testare să vedem dacă, într-adevăr, merge. Teoria mea este funcțională. Și acum, de obicei, cablurile de încărcare, cum este ăsta, da, care l-am eu, că un cablu de încărcare, da, Type 2 sau GBT, nu contează, el la portul CC are preinstalat deja o rezistență de 220 de ohmi și asta îi spune că este un cablu de încărcare și odată conectat, mașina va porni practic invertorul și va fi gata de încărcare. Și va porni, practic, va conecta toți pinii, adică va da voie curentului să curgă în bateria mașinii, adică prin invertor. Deci, în cablul ăsta care se conectează la mașină, firul, adică cu partea care se conectează la mașină, aici ar trebui să fie o rezistență de 220 de ohmi între PE și CC. Haideți să verificăm. Eu deja am măsurat cu un voltmetru și m-am asigurat că într-adevăr este așa. Și eu o să desfac acest cablu. Nu toate cablurile se desfac, dar uite, eu am un cablu care chiar pot să-l desfac. Iată cum și am spus, vedeți, PP, da? Deci ăsta e un cablu Type 2 și din cauza asta scrie PP, dar pe un cablu GBT ar scrie CC. Și vedeți, este un fir aici, firul ăsta sur, aici are o rezistență, este ascunsă, este o rezistență de 220 de ohmi și se conectează la împământare, la portul CE, uitați-vă, el stă aici, așa, nu știu dacă o să vedeți. Și eu acum voi scoate acest fir și scopul meu este să duc acest fir în partea cealaltă a cablului ca să se conecteze în stație. O să vedeți de ce. Și deci, fiindcă la mine mașina este monofazată, încărcătorul, invertorul mașinii este monofazat, iar cablul este trifazat, eu pot să folosesc un fir din ăsta, ori L2, ori L3, și să duc
acest contact în partea ailaltă. O să iau probabil al 2, oricum nu se folosește. Iată, am scos cablul cu rezistență și am luat al 2, l-am conectat la PP. În partea la care merge la încărcător, la fel am conectat al 2 la PP. Deci am dat stația jos, iată, am desfăcut-o deja și cam așa arată în interior o stație EV Charging Station de la Victron. Iată, vedeți, eu până aici am tras 5 fire. Deci, chiar dacă mașina este monofazată, eu am tras 5 fire. Deoarece 2 fire o să le folosesc pentru curentul de întoarcere. Deci eu practic pe astea 2 fire vine curentul aici să se încarce mașina, vine curentul de la sistem fotovoltaic să se încarce mașina, iar prin astea 2 fire va lua curent din mașină și va duce la casă, practic, da? Contactorul ăsta eu o să-l pun aici, așa, și o să conectez aici aceste fire și respectiv aici o să le comut cu L1 și N, de aici o să le comut în dependență dacă este zi sau noapte, iar cu ajutorul acestui releu voi schimba rezistența la portul PP. Când vreau să încarc, o să conectez această rezistență de 220 de ohmi, iar când vreau să descarc, o să folosesc această rezistență de 1 kΩ. Aici în interior este o rezistență de 1 kΩ. Conexiunea este gata în sfârșit. Haideți să vă explic ce am făcut. Iată, aici am un contactor normal închis și un releu intermediar. La intrarea în contactor sunt contactate firele de descărcare a mașinii care duc la curentul de la mașină spre sistemul fotovoltaic și la ieșire din contactor se conectează la portul încărcătorului care merge spre mașină. Bobina contactorului este alimentată de curentul de încărcare. La intrarea în releu este conectat firul CC de la portul încărcătorului care merge spre mașină, iar contactul normal închis se conectează la rezistența de 1 kΩ, după care merge spre firul PE al portului încărcătorului, adică împământarea. Contactul normal deschis se conectează la rezistența de 220 de ohmi, care apoi merge la fel spre PE. Bobina releului la fel este alimentată de firele de intrare în încărcător. Logica este în felul următor. Starea implicită a circuitului este atunci când există curent la firele de intrare în încărcător. În această situație, contactorul se activează și deschide circuitul deconectând firele de descărcare. Releul la fel se activează conectând rezistența de 220 de ohmi care dictează mașinii să se activeze în regim de încărcare. Când curentul de încărcare dispare, pentru asta voi crea o logică separată la sistemul fotovoltaic, atunci contactorul se deconectează închinzând circuitul și conectând firele de descărcare a mașinii. Releul la fel se deconectează, comutând de la rezistența de 220 de ohmi la rezistența de 1 kΩ, care îi dictează mașinii să treacă în regimul de descărcare. Am pornit acum curentul către încărcător. Aici tot normal, nu a explodat nimic. Vreau să văd, am conectat cablul acolo și vreau să văd dacă mașina este gata de încărcare. Așa. Mi-e frică. Prins o lumină, orange. Dacă e verde, e gata de încărcare. Așa. Verde. E gata de încărcare. Start. S-a pornit. Se încarcă. Iată. Așa, deci încărcarea merge. Acum, haideți să verificăm descărcarea. Haideți să deconectăm acum de la casă. Asta este întrerupătorul unde se duce curentul spre încărcător. Dacă îl deconectăm, ar trebui să vie peste 2 fire curent. Haideți să vedem.
Hai să vedem cum se comportă acolo. Trebuie să ne apară discharging la mașină. Ia. Ai s-a oprit. Acolo nu ne-a apărut nimic încă. Mai așteptăm un pic. Aici e verde încă. Straniu. Ar trebui să fie albastru. Din păcate nu merge cum am vrut. Problema este că releul schimbă prea rapid firele de rezistență. Și mașina nu reușește să comute într-un fel din charging în discharging. Adică pur și simplu nu reușește să măsoare rezistența. Că el doar când măsoară rezistența conectează cele două contacte. Și probabil el măsoară la un anumit interval și intervalul ăla e prea rar pentru cât comută acest releu. Adică releul comută prea rapid. Și mi-apare acolo charger error. Iar când schimb într-un fel, când din charge în discharge, rămâne tot în charge, dar din discharge în charge îmi arată eroare. Deci ce ar trebui eu să fac acum? Trebuie să găsesc o modalitate cum să adaug un delay, măcar 2-3 secunde, să aștepte până comută de la unul la altul. Și nu știu cum să fac asta. Trebuie să mă gândesc. Este următoarea zi și eu azi toată ziua am stat și m-am gândit, adică nu doar azi, chiar și ieri seara până târziu, până pe la orele 2 undeva de noapte, am stat și m-am gândit cum să fac să funcționeze la o soluție. Și am găsit o soluție. Azi toată ziua m-am chinuit și am implementat-o. Am căutat componente prin toată casa să găsesc ceva ce am eu aici și până la urmă am găsit ceva, o să testăm împreună. Haideți să vă arăt ce am făcut. Ăsta este releul vechi, da? Despre care v-am spus, și am adăugat un alt releu cu întârziere, cu delay, da? Ăsta este un releu pentru curent continuu și din cauza asta am fost nevoit să-i adaug un convertor din curent alternativ în curent continuu și practic eu am luat un bloc de încărcare, l-am stricat și am scos microschema, iată o vedeți aici, și am conectat practic ca sursă la acest releu. Și i-am adăugat o întârziere de 3 secunde ca să se pornească. Deci ăsta este releul normal open și este conectat la el siguranța de 220 de ohmi, adică el comandă mașinii să se încarce. Iar la releul vechi, acela cu bobină de curent alternativ, am conectat siguranța de 1 kΩ la normal connected, adică normal închis, și respectiv i-am adăugat acest condensator pentru curent alternativ, special pentru curent alternativ, care îi adaugă încă o secundă după ce se închide. Deci, după ce el pierde tensiunea, 0 V aici am scris, da? Atunci el mai stă conectat încă o secundă, deoarece acest condensator, el mai păstrează curentul încă pentru o perioadă de timp. Și respectiv îi aduce undeva aproximativ o secundă de întârziere. Și atunci, după o secundă, îi dă comande mașinii prin această siguranță să se descarce, discharge aici înseamnă. Haideți să testăm. Deci acum el este deconectat, nu vine curent aici la încărcare și acum teoretic dacă noi punem cablul ăsta în mașină ar trebui să arată discharge. Da? Deoarece iată, dacă e 0 V vine la intrare, atunci discharge. Haideți să testăm. Asta e cel mai simplu, pentru că până acum chestia asta tot mergea, dar comutarea, fără ca să scot și spun cablu, asta era problema. Și da, iată, vedeți, lumina albastră înseamnă că funcționează. Acolo ne arată, nu știu dacă se vede, discharge in progress. Și haideți acum să conectăm curentul care vine până aici și teoretic ar trebui automat să se înceapă încărcarea.
Bine, cel puțin să treacă regimul de încărcare, pentru că acum nu-i soare și nu se încarce. Nu să explodeze nimic. Bam! Hai repede de aici și faci. Trebuie să fie verde aici, mă. Galben. Please, please, please. Verde! Și acum se încarcă. Deci ne arată, dar acum și eu pornesc de la ecran și ar trebui să pornească. Deci, uitați-vă, releul ăsta e pornit și el acum e închis, da? Releul ăsta tot e pornit și el este deschis acum și respectiv e conectat siguranța de 220 de ohmi. Hai să vedem dacă încarcă. And switch mode. Manual. Start. Hai să vedem. Încarcă! Bun, dă să oprim de aici, dar nu scoatem cablu. Deci dăm stop. Așa. Nu scoatem cablu. Acolo s-a deconectat. Haideți să stingem acum lumina. Curentul. Să vedem dacă trece înapoi în discharge. Op. Așa. Galben, galben, galben. Mai. Galben. Deci tot galben. Dar măcar nu-i roșu, că înainte era roșu. Deci, presupun că problema este, uite aici, delay-ul ăsta funcționează corect, dar ăsta este prea mic, probabil e mai puțin de o secundă. Mă gândesc că condensatorul ăsta alimentează și contactorul ăsta și restul circuitelor de aici, că ele practic sunt conectate între ele. Și din cauza asta prea repede se descarcă. Bine, cât mă mai gândesc la soluția cu automatizarea acolo a stației, o să încep conectarea aici la panoul electric al sistemului fotovoltaic. Acolo mi-a mai rămas, deci se automatizează de la descărcare la încărcare, trece automat, dar de la încărcare la descărcare nu trece automat. Pe de o parte mă gândesc, poate chiar și e bine așa, să fie o chestie manuală, deci practic eu ce trebuie să fac ca să funcționeze, trebuie să scot cablu și să-l pun înapoi și funcționează deodată. Restul nu trebuie să fac nimic. Așa, și văd, ori las așa, ori mai caut soluție, mi-a venit o idee, dar mai am nevoie de ceva componente care trebuie să le comand. Acum o să conectez aici și o să fac automatizarea deja la panoul electric a sistemului fotovoltaic. Și anume, voi monta uite, un contactor 2 normal open, 2 normal close, care aici va intra, deci va comuta practic sursa de energie. Pe canalul normal close o să intre furnizorul energiei, uite o să fie aici, curentul de la furnizor, și pe canalul normal open o să intre sursa de curent de la mașină, uite ăsta. Și deja o să se alimenteze bobina acestui contactor de la mașină, de la curentul care vine de la mașină. În sens că dacă este curent, dacă mașina este în regim de descărcare și vine curent pe firele de întoarcere de la încărcător încoa, atunci el va prefera practic sursa de curent a casei să fie anume mașina. Iar ăsta va fi, iar ăsta este un contactor normal, 2 normal open, care practic va deconecta încărcătorul. Deci nu va merge curent de aici spre încărcător.
Asta este necesar pentru ca să activăm practic logica care este montată acolo în încărcător cu acele două releuri. Că acolo doar logica se bazează pe faptul că când dispare curentul de la încărcător, atunci el să pornească descărcarea mașinii. Și practic ăsta el va opri curentul care merge spre încărcător. Și bobina va fi alimentată, practic bun, alimentarea o să vii de la furnizor și în caz că dispare curentul de la furnizor, atunci automat se va conecta mașina, adică va veni curent de la mașină. Iar dacă totodată eu pot să conectez încă un întrerupător la această bobină, deci se va alimenta practic de la furnizor, da? Totodată, firul care merge spre bobină o să-l conectez la releul de la solar charger-ul din invertor, că aici în interior la Easy Solar-ul ăsta este practic un MPPT 250/100, este un solar charger standard de la Victron și el respectiv are un releu care poți să-l configurezi după daytime detection, adică identificare a zilei. Iată, m-am conectat acum la solar charger ca să vă arăt. Uitați-vă, are relay aici și el acum a pus day detection, vedeți? Panels irritated. Iată, aici sunt releiile. Iată, este normal open, normal close și common. Iată, așa am făcut conexiunea. De normal connected nu aveau nevoie, dar l-am conectat să fie în caz că o să am nevoie pe viitor. Și eu practic o să mă folosesc de normal open și C, adică common. Așa, am tras firul de la releu și acum conectez aceste echipamente. Cam așa arată schema, dacă înțelegeți ceva, cum ar trebui să conectez aici. Ok, am terminat conectarea, cam așa arată, mai clar puteți vedea pe schemă. Și haideți să vedem dacă funcționează logica. Acum, afară încă este ziua, vedeți, chiar dacă nu-i soare, oricum relay-ul este pornit. Relay-ul din solar charger este pornit, deoarece încă mai generează câte ceva panourile. Și acum o să pornesc, ăsta este întrerupătorul pentru încărcătorul solar. El teoretic, pentru încărcătorul mașinii, teoretic el ar trebui să pornească acum. Așa, e bine, acolo nu mi-arată nimic, aici nu trebuie să schimbi absolut nimic. Haideți să vedem dacă s-a pornit, dacă este curent acolo. S-a pornit. Acum temporar eu o să pun acest releu de la Smart Solar în regim manual pentru testare. Așa, relay și vedeți day detection. O să pun manual control. Ok. Și acum el este închis, cum era și până acum. Iată, de să îl deschidem. Așa. Ok. Iată, vedeți, acum s-a deconectat încărcătorul, numai că eu n-am conectat la mașină. O să conectez acum și de atâta nu s-a conectat ăslalt, deoarece când releul de la încărcătorul solar este deconectat, asta tot trebuie să deconectez, iar asta trebuie să pornească dacă este curent de la mașină. Mă duc acum, spun cablul în mașină, să vedem dacă se pornește. Iată, încărcătorul solar este deconectat, încărcătorul mașinii este deconectat și o să punem cablul. El deodată trebuie să meargă în charging sau discharging, adică. Hai, please. Așa. Este discharging. Hai să vedem ce s-a întâmplat acolo. Ceva nu mi-a plăcut cum s-a auzit, dar
Este conectat. Deconectat iarăși se întâmplă. Nu vrea să sincronizeze cu gridul. Ok, după ceva teste am văzut că totuși funcționează, dar câteodată mai dă fail invertorul mașinii. Spune că check discharging equipment, ceva de genul ăsta. Și haideți să mai testăm o dată. Uneori merge foarte bine, a stat și o oră de vreme conectată de la mașină, dar câteodată chiar în special la început ceva nu-i place când vrea să comutarea surselor nu-i prea place. Nu știu, poate din cauza contactorului sau nici nu știu din ce cauză. Haideți să mai testăm o dată împreună. Totodată aici putem să vedem sursa. Iată, ăsta este invertorul și mașina dă 216 V undeva, dar curentul de la rețea e 220 ceva, adică mai mare. Haideți acum să se facă ziua. Pa! Deodată s-a schimbat, uitați-vă, deodată s-a schimbat, sursa este de la rețea acum, de la furnizor, 228 de volți. Acum să vedem dacă merge invertorul în pass-through. Eu l-am pus să funcționeze în pass-through, da. Merge fără probleme în pass-through. Și acum, teoretic, noi trebuie să avem curent la încărcătorul mașinii. Haideți să vedem dacă putem să încărcăm mașina. Încărcătorul este pornit și becușorul la mașină este verde. Gata, el automat s-a pus acum în regim de încărcare. Bine, mașina poate să se încarce acum. Haideți să simulăm ca și cum s-ar face noapte. Open. Noapte! Scoatem încărcătorul, vedeți? Tot mi arată verde. Scoatem încărcătorul și îl punem încă o dată. Trebuie să fac albastru. Făcut albastru. Haideți să vedem dacă... nu merge. Arată roșu, vedeți? Din prima nu merge. Please check discharging equipment. Haideți încă o dată. Așa. Nu merge. Iarăși roșu. Să vadă ceva nu se pupă acolo. Încă o dată. Pe urmă să așteptăm vreo... Acum au mers, cred că. Da, au mers. Iată, vedeți? Deci cauza oare poate fi asta. 216 volți. Sursa este mașina. Perfect. O nouă zi mi-a venit niște componente pe care le-am comandat și anume un releu de 5 volți, un transformator de la curent alternativ la 5 volți și acum o să încerc să transform releul de curent alternativ și să-l schimb pe ăsta pe curent continuu și să pun condensatoare mai multe pentru ca să fac acel delay după ce se oprește curentul electric. Iată, aici avem 6 condensatoare de 2200 de microfarads, un convertor din 220 în 5 volți și un mini releu de 5 volți conectat la normal close. Firele albastru și roșu sunt pentru conexiune la curent alternativ, iar aceste două fire sunt pentru conexiunea releului la normal close. Iată, am scos acest releu pe curent alternativ și am pus noul releu pe curent continuu cu condensatoare. Haideți să vedem dacă acum funcționează automat. Da, acum ai pus pe încărcat. Acum vom schimba manual, o să deconectăm încărcătorul și vedem dacă automat se pune în descărcare.
Iată, asta este întrerupătorul de la încărcătorul electric. Încărcătorul mașinii electrice. Haideți rapid să vedem. S-a pus! Albastru. Merge. Gata, am automatizat. Da, deci soluția asta merge. Superb. Iată, releu cu condensatoare, ca să aibă un pic de delay. Asta era secretul. Asta vine de la furnizor, el acum e deconectat, nu am nicio sursă, da? Și ăsta la fel e deconectat, care vine de la mașină. Eu teoretic aici vine curent, dar întrerupătorul este închis. Și dacă eu pun aici în Turbo GX modul de external control, atunci funcționează perfect. Dacă pun la Optimize Without Battery, atunci îmi dezbate încărcătorul, deoarece încearcă să țină gridul conectat, dar totodată să consume din baterie. Și asta îl dezbate într-un fel. Probabil vrea cumva să sincronizeze și nu reușește. Dar acum, dacă el în external control, am văzut că el funcționează. Și ce variam să vă spun despre external control, se poate de încărcat programe, scripturi pe Turbo GX pe care să-l controleze deja prin intermediul acelor scripturi. Și ai flexibilitate mult mai mare cu external control și știu că în modul ăsta funcționează fără probleme. Nu sunt sigur de ce în Optimized este două moduri nu funcționează, doar v-am zis, e o presupunere de-a mea. Haideți să pornim sursa. Vedeți, acum merge doar din baterie, da? Grid disconnected, merge doar din baterie. Și acum avem încă un load mare, deoarece prepară ceva la bucătărie. Hai, pornim. Așa. Hai să vedem. Așa, auziți invertorul? Cușa aici ar trebui să apară și ca să ne asigurăm că asta chiar e mașina, mergem la Device List, Multiplus, iată, vedeți, 216 volți. Asta înseamnă că vine de la mașină. Atâta e de mașina, 216 volți. Și funcționează. Deci acum mașina practic singură se schimbă de la încărcat la descărcat, datorită acestui întrerupător. Dacă vede curent la încărcător, atunci dezactivează descărcarea și activează încărcarea, iar dacă dispare curentul, dacă dau asta în jos, atunci respectiv dezactivează încărcarea și activează descărcarea din mașină și trimite curent pe celelalte două fire care vin, uite aici, la acest întrerupător și deja întrerupătorul ăsta vine aici la rețea, mai exact aici, la AC in. Aici vine de la furnizor și aici vine vine și de la mașină și de la furnizor, da, pentru că firul vine așa aici. Și eu dacă acum ai deconectat, de la furnizor nu vine, vine doar de la mașină. Acum nu-i recomandat să porniți de la furnizor, că nu știu ce o să se întâmple deja cu invertorul mașinii, că el o să încerce să bage curent înapoi când în modul de descărcare. Probabil nu se întâmplă nimic, dar mai bine nu. Contactorul ăsta v-am mai zis că nu funcționează ca lumea, așa că va trebui să-l schimb cu un separator de sarcină automat dedicat, adică un separator de sarcină dedicat. Toate echipamentele Victron, inclusiv încărcătorul de la mașina solară, care este smart și v-am zis că încarcă în dependență de dacă este soare, atunci încarcă mai mult, dacă e mai puțin soare, încarcă mai puțin, dacă e noaptea, în genere se deconectează. Și adică este configurabil, adică niciun alt încărcător pentru mașina electrică nu poate face așa ceva, din cât știu eu. Vă las în descriere echipamentele folosite aici și linkul către Darkom Energy, care ei au filială și în România și în Moldova și respectiv puteți achiziționa aceste echipamente în ambele țări. Nu mă dau eu bătut până nu automatizez totul. Ne-a mai venit o idee și anume să montez un așa releu de control a tensiunii. Deci eu practic voi păstra acest releu 2 normal open, 2 normal close, dar îl voi folosi doar pentru sursa curentului de la furnizor, care se conectează la R2 și R4. Și sursa de mașini o să o conectez, uite, pe acest releu de control a tensiunii. El practic tot putem să-l numim un contactor, doar că
monitorizează tensiunea, monitorizează intensitatea și adaugă la dorință o întârziere, da, un delay. Funcția importantă a acestui releu pentru mine este să adaug întârziere. Practic el va porni când eu o să-l setez, când voltajul va fi mai mare de 200 de volți. Tensiunea nu contează, pot să o limitez aici la 25 de amperi, de exemplu, ca să nu ne iei prea mult din mașină. Și deci practic cum va funcționa sistemul. Eu când voi deconecta acest releu, adică nu eu, dar sistemul solar, iată vedeți aici care merge la încărcătorul solar, la releu încărcătorului solar, când el va deconecta acest contactor, el va opri curentul care merge spre încărcătorul mașinii electrice și respectiv, datorită logicii de acolo, va porni încărcarea mașinii și va veni curentul, uite, pe firele astea, de la car discharge, de la descărcarea mașinii. Respectiv, bobina contactorului existent este alimentată de aici. El va deschide circuitul și va opri curentul de la furnizor, iar ăsta, văzând că este curent de la mașină mai mare de 200 de volți, o să aștepte 5 secunde și va porni curentul care va merge, uite aici, ieșirea la load-ul ăsta, va merge spre curentul general, da? Spre casă. Teoretic ar trebui ca invertorul mașinii să se comporte normal, doar ce am mai citit și fiindcă eu am conectat ambele surse la acest contactor, el, datorită unui arc electric, nu funcționa corect și respectiv eu avem riscul chiar să defectez careva echipamente, în special invertorul mașinii și invertorul sistemului fotovoltaic. De asemenea, este important ca să fie un anumit delay între comutarea surselor sau trecerea prin nul. Tot așa funcționează și comutatorul ăsta, numai că ăsta este un comutator automat și el trece prin nul, adică de la 1 la 0, pe urmă la 2. Și asta este important. Și practic eu o să simulez trecerea prin nul cu ajutorul acestui releu cu întârziere. Haideți să vedem dacă funcționează. Ok, conexiunea este gata. Cam așa arată. Iată schema modificată, o vedeți aici jos. Deci practic releul ăsta de tensiune este aici. Și acum haideți să testăm să vedem dacă funcționează. Cablul mașinii este conectat și este în mod de încărcare acum, da? Iată, aici întrerupătorul încărcătorului este pornit. Haideți să, ca și cum acum ar fi ziua, da? Și în releu aici, în Solar Charger, o să-l mutăm manual să se facă noapte. Iată așa, open. Ok. Așa. Cred că data asta nu a mers, mă think. O mers, Iată, vedeți? Acolo a așteptat practic 3 secunde până s-a pornit în regimul descărcare. Aici, vedeți, este voltaj de la mașină, dar încă asta pâlpâie, înseamnă că el așteaptă 15 secunde până să pornească curentul în partea asta de load. E că acum l-a pornit în partea de load. Haideți să vedem aici la Cerbo GX dacă avem. Iată, acum e disconnected, acum și l-o sincronizeze și o să arăt. Auzit? Și s-a sincronizat acum cu mașina. Și vedeți că este în modul external control, deoarece doar în modul ăsta, iată, ESS, și doar în modul de external control funcționează. În optimized astea nu funcționează. Și mă rog, în Keeps Battery Change de Charge tot funcționează, dar în optimized with battery life and without battery life nu funcționează. Deoarece el aici vrea să bage înapoi curent în mașină într-un fel și din cauza asta invertorul mașinii se dezbate. Și din cauza asta nu funcționează. Dar în external control el merge direct, ia din grid și direct la casă. Iată, aici sunt consumatorii casnici. Și acum haideți să mutăm înapoi sursa de la furnizor. Iată, firele astea sunt de la furnizor. Firul numărul 2 și firul R2 și R4 de la furnizor. Și o să schimbăm releul. Iată, releul schimbăm, îl închidem. Ok.
Acum, noi închinzând releul, practic am conectat acest contactor. El o pornit circuitul, a contactat firele încărcătorului. Încărcătorul de acolo a văzut că este curent și practic a pornit încărcarea mașinii. Respectiv am pierdut aici curentul și respectiv bobina asta nu mai este alimentată și trece în starea inițială normal close și vine curent acum de la furnizor. În sfârșit, funcționează cu succes automatizarea fără probleme și am reușit să automatizez. Eu consider asta o performanță excepțională și chiar mă bucur foarte mult că am reușit să automatizez această chestie și acum eu pot folosi practic bateria mașinii ca să alimentez casa. Și pot folosi asta în regim automat, cel mai important, automat, deoarece teoretic oricine putea folosi bateria mașinii electrice ca sursă, să zicem, a casei, dar nu în regim automat. Asta e foarte important, n-am găsit absolut nicăieri implementat acest sistem. Am auzit că Victron în curând va scoate un încărcător cu o astfel de funcționalitate, dar acum la moment nu există acel încărcător, deoarece chiar am vorbit cu cei de la Victron și mi-au spus că acum la moment nu există așa încărcător care suporte și descărcarea mașinii. Așa, haideți să trecem acum releul în regim normal, într-un fel de identificare a zilei și nopții. Acum, teoretic, dacă noi îl punem în regim de identificare a zilei și nopții, el trebuie să vadă că e noapte afară și să ne conecteze mașina. Haideți să vedem. Dacă hai stai într-un loc. Așa, de la manual control îi punem day detection. Ok, iată, s-a auzit un picăit. Și acum o să pornească, o să fie, vedeți? Pornit mașina în regim de descărcare, așteaptă 15 secunde, atât cât pâlpă aici. Acum el practic mai întâi, deodată ne-a deconectat sursa, vedeți aici este roșu, și ne-a deconectat imediat furnizorul, după care așteaptă 15 secunde și ne conectează mașina. Uitați aici, firele astea acum sunt conectate și merge sus, uite aici. Gata, s-a pornit! Iuhu! Aștept părerile voastre în comentarii și spuneți-mi dacă v-a fost util acest video și neapărat dacă cineva implementează sau poate deja implementa cineva un astfel de sistem. Vă rog neapărat scrieți în comentarii, transmiteți acest videoclip altor electricieni sau pasionați în mașini electrice, în sisteme fotovoltaice, să vedem, poate mai sunt și alte soluții mai interesante. Și eu mă bucur că am reușit această automatizare, chiar mă bucur foarte mult. Apropo, toate componentele care le-am cumpărat aici însumează cam aproximativ, să zicem așa, după calculele mele, undeva vreo 80 de euro plus minus așa. Sunt contactoare, de asta se putea și un pic mai ieftin, deoarece eu am luat chestii cam overkill un pic și cred că cu 50 de euro mă descurcam toate componentele. Eu însă am cheltuit undeva vreo 80, cam așa plus minus și cam asta costă. Eu cred că se răscumpără acești 50 de euro foarte rapid și na, mașina electrică deja o ai, de ce să nu o folosești noaptea ca baterie și să nu mai dai curentul furnizorului în timpul zilei cât ai în exces și noaptea să iei de la el înapoi. Bine, acum dacă aveți baterii suficiente la sistemul fotovoltaic, atunci probabil nu mai este necesar să mai conectați mașini. Dar dacă, mă rog, bateriile la fel sunt scumpe, și de ce să nu folosiți mașina? Mai ales că în timpul iernii nopțile sunt mai lungi și consumul de curent este mai mare. Iar apropo, am făcut un calcul, unii o să zică că eu consum bateria mașinii. Să știți că bateriile litiu-ferfosfat, care este la mașina mea, are în jur de 3000 de cicluri încărcare-descărcare. Și eu dacă consum în fiecare noapte câte 15 kW, plus minus cam așa consum eu pe noapte, bine să zicem iarna mai mult.
atunci, într-un an de zile, eu aș consuma doar 60 de cicluri. Și deci este o nimica toată, 60 de cicluri pe lângă 3000 hectare disponibil și ca kilometraj, teoretic eu aș merge 1.000.000 de kilometri cu bateria asta. Deci chiar nu-i problemă, nu-i problemă să consum bateria. Bun, cam atât pentru azi. Vă mulțumesc că ați fost alături până la final. Cei care au urmărit până la final probabil le-au fost util acest video și da, ne vedem deja la următorul vlog. Pa, pa!